La 2, hello! Ok, bună, mersi. Faci o chestie destul de puternic emoțional în film sau așa se presupune că ar trebui să fie și atunci dacă n-ai o legătură foarte bună, să fii pe aceeași linie cu niște oameni cu care lucrezi, mi se pare că fiecare trage în altă direcție. Eu stăteam într-o seară, trebuia să facem un scenariu, băi, îmi resetez ăsta, mi s-a... Trebuia să facem scenariu, lucram la altceva, nu știu ce, și ascultam Să mor de dragoste rănită și mi-a venit așa, cu imaginea aia de final, când ei aleargă, o chestie super melă. Finalul, nu? Începutul și finalul le-am avut în cap. Ei doi split screen se sinucide fiecare și finalul ei doi nu s-au răzgândit, aleargă să rămână împreună și Angela Smilea cântă. Asta am avut. Și m-a zis la Răsușlaga sau vreau să zic că ce drag. Și le-au țes după aia. Și am zis, da. Și după aia am făcut mijlocul împreună, adică mijlocul și de ce și ce se întâmplă și cu vrăjitoarele și cu iepurașul și cu toate alea sunt împreună. Și vrăjitoarele de la Agă, de exemplu. Și după aia am zis, ok, avem poveste, nu să ne bage nimeni în seamă. Le-am zis la băieții ăștia, făceam cu actorie de film, am zis, o să zic că plecați-mă de aici cu Angela Smilea, nu o să vrea. Și o ce tare, da, vrea? Păi nu știu, hai să vedem. Și am dat de ea, i-am trimis, s-a întâlnit cu noi și foarte tare. I-a plăcut de noi, cred, de fapt. Și nouă de ea, adică a fost o conexiune de asta foarte mișto. Că eram pe super sinceritate, adică era chiar o chestie la care țineam. Și i-a plăcut de noi, i-a plăcut povestea. Și a zis că bine, hai. Și pe ce a zis că bine, hai, n-am mai putut să știți că prostea și noi. Și ne-am luat super în serios, da? Și mă rog, și totul e pe... n-a avut deloc buget filmul ăsta aproape. Și totul e pe prieteni. Și Vivi Dragan cum ai intrat? Și acolo am început, ăla a fost primul la care am lucrat, pentru că el mai colaborase cu actorie de film. Eu nu prea știam cu cine să lucrez, eu au zis, dar nu vrei cu Vivian sau cu Vivi, că am învățat la școală de Vivi, cum pot eu să mă duc să zic? Și ne-am întâlnit și a fost foarte mișto, foarte mișto. Și după aia am făcut și Love Building 2 împreună, tot așa, pe gherila și pe tot. La unele, de exemplu, eu în școală mă gândeam foarte mult înainte la decupaj și așa, după aia am avut filme în care n-am avut timp să mă mai gândesc și nu cred că a fost, ai repede, de unde facem, ai de aici, nici așa, asta nu cred că e bine. Cred că eu funcționez mai bine imaginându-mi un pic dinainte cum vreau să arate fiecare secvență și după aia la filmare normal că te mai schimbi și adaptezi. Și pe depresie și nasol, a fost nasol pentru că am rescris destul de radical, nu de la zero, că na, povestea aceea și tot, dar am schimbat niște chestii destul de mari. Și acum, în sfârșit, alaltăieri, am finalizat un draft care măcar ne place nouă. Că am trecut prin asta, îmi plăcea mie, nu le plăcea lor, plus că am trecut prin treatment mult până ne-am apucat să scriem. Am luat-o fix pe etape, am luat sinopsis, 100 de variante, treatment mai departe, 100 de variante, după aia outline, după aia ne-am întors la treatment că nu era bine, după aia din nou outline, după aia ne-am apucat să scriem, că am zis că nu mai e nici timp, nici tot. Ne-am apucat să scriem, după aia am rescris ce au scris fetele, au scris singure. Și am rescris semi-împreună, adică ne-am împărțit, am scris fiecare, am compilat. Acum nu mă duc mai departe cu capul decât Breaking News, că nu știu ce o să sunt și mai durează asta. Și atât am stat și aș face o pauză mai mare după asta. Sincer. Că am senzația că am făcut mult timp, am ajuns un pic pe bandă, știi, fără să stau real, să mă gândesc, dar de ce fac filmul ăsta? Hai, pot să fac film? Băi, ai disperarea asta, că e atât de greu să faci film aici, că în momentul în care ai ocazia, sau așa, în asta am picat eu. Ți-ți ia? Nu, din contră, fac film, să fac repede.
Nu mai contează că e din tine, că nu e, trebuie să-l faci, trebuie să-l faci. Așa, ăla am pus. Uite, vrei să vezi cât am scris la Breaking News, câte astea de flipcea s-au dus? Iată, de la ce am pornit în iunie. Deci scheme. Joc, inovăție, scheme. Și astea se fac schimba. Ia. Asta mi le amintesc și eu. Acum când scriu. Asta a desenat acolo. Cu mașina asta ați mers acolo? Da. Și Loganul lui taică mi-a rămas la București? Nu prea știu. Cred că e în curte la interior. Dacă vrei, mă interesez. Ce-a mai arătat mașina din mână? Și te-a pus să dai pe Rock FM? Nu de ce. Mă mir. Cam cât timp a fost el DJ în Riga? Vreo 10 ani. Și te-a luat descu el? Da. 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 Da, și m-am mai și uitat pe acolo. Odată m-am trezit fix în mijlocul discotecii, pe șezlong și nu mai e acolo. Unele sunt în trupe de teatru, că cam așa le-am găsit și ne-a ajutat de la Ideo Days. Și de pe la Liceul Lipati mai sunt și nu prea cum să fie actrițe, la 15 ani îmi trebuie mie. Și la ei după fizionomie mai mult. Da, și... ne căutăm 13-18 până la urmă și poate să fie de oricât. Un personaj are 15 ani. Dar da, le iau după prima dată după fizionomie, deși nu prea am făcut. Tu nu vii că nu arăți cum trebuie, că nu mi-e foarte clar cum. Și după aia facem probe, dar e destul de greu, pentru că e un rol foarte greu. Dar am găsit niște fete foarte mișto. Stai? Da. Apropo de discuția că trebuie să știe cum e să fumezi, că trebuie să știe cum e să bei, cum să te ceri cu ai tăi. Bă, dar uite, că dacă nu le treci, dar tu poți să le faci altfel. Și asta e o prostie, că dacă nu fumează, nu... sau dacă nu s-a certat cu ea niciodată, nu înțelege relația. Bă, eu cred că înțelege. Deci, acum o să fie și pe film, că noi am stricat-o. Erau așa scoase astea? Nu, mă, erau un pic scoase, dar eu astea le-am făcut să mă... Bă, eu simt că o să iasă acum. Nu poți, nu? Nu, rămâne. Crăcănează un pic aici. Așa. Și ce zic? Joacă-te acolo. Tragi un pic mai înainte. Nu vreau. Știi ce s-a întâmplat? S-a blocat ea la parter aici la dumneavoastră, pe care intră toată lumea. Aoleu, pe cine nu i-a zis și nouă, n-a spus o hârtie, că noi am băgat aici o cheie și aici a rămas.
ai făcut-o pe aia, este genială. Și cum pleacă la fiecare, mai nervos, mai puțin nervos, mai e foarte tare. Dacă cui aminte de azi de acum pe scenă pe bune și pe aceea să aveți aia în care voi vă jucați? Adică, cine a avut acest moment? Nu s-a avut aia de la găleată și a pus să sparcă și a foarte multă apă, dar trebuie să scoate aia a doua oară. Da, aia sa. Păi avea șoc cu mopul, n-avea Păi lasă jocul cu mopul, dar săracul. Nu mă s-a dus aia de stors. Nu s-a mutat colegii pe scenă. Eu chiar am făcut-o, eu am crezut că am făcut-o și m-am Hai mă să mergem. Cel de fiecare spectacol se aude așa pe scenă. La bere, să ducă și poata aia cu dare și eu gel. Mă duc cu ei și stau mai mult de o oră n-am. Hai, Mă dau să telefon. răcim. Răspundeți la telefon. Hai, dă-te. Nu, dar e nebunie, deci eu zic să parcăm la exces. Nu cred. Stai puțin, vă las pe voi în fața casei. Păi ne plimbăm toți, ce? Hai mă, nu se Hai poate. mă, termină. Glumă Bune, eu proastă. de-aia am zis să mai vină la așa acolo. Ce? De-aia am zis mai vină la așa acolo, dar... Bă, nu se poate, mă. Vă duc înapoi și mă duc eu și o duc. Hai mă, Răstu, dar Hai, mă. mergem toți. Ba, da, vă jur. Mai Dar facem unde o vrei chestie. să o duci? Faci în dreapta acolo și... Pe Crețulescu? Nu știu cum îi zici. Ce forța că te n-ajută. Creierul ajută, Eugen, nu forță. Păi și ce cautați aici? Hai să ne amintim în ce poziție era când a intrat cheia.